Bruxismul sau scrâșnitul din dinți popular poate avea multiple cauze, de la stres, dinți tociți, dinți care nu sunt la locul lor, dinți absenți, dinți migrați și așa mai departe. Însă, ideea e foarte simplă. Pentru a rezolva această problemă care în timp poate să ducă la dezechilibre mai mari, este foarte important ca dinții să fie repoziționați la locul lor, să fie refăcuți la forma ideală și să respecte funcționalitatea pacientului în așa fel încât, pe ansamblu, să existe armonie.